Alături de noi, în dezbaterea acestui subiect, se află Andrei Neagu. Bună seara, Andrei! Bună seara! Bună seara și bine ați venit! Mulțumesc pentru invitație, bună seara! Suntem în a doua zi de Crăciun și încercăm totuși să ne păstrăm feminitatea, chiar dacă suntem puțin mai izolate, și să fim cât se poate elegante pentru noi. Cum putem să ne accesorizăm o rochiță, poate puțin mai extravagantă sau puțin mai simplă, cu o bijuterie cu clasă, cum aveți dumneavoastră? Dacă ne referim la bijuterii pe care le purtăm cu această ocazie a Crăciunului, ținând cont de faptul că această sărbătoare este una a familiei, în familie, eu aș recomanda să purtăm o bijuterie cu o semnificație simbolică, fie pentru noi, fie pentru cei din familie alături de care luăm masa. Fiind o sărbătoare, așa cum am spus, a familiei, am putea să purtăm o bijuterie pe care o avem moștenire de familie, care înseamnă ceva pentru noi și pentru cei alături de care stăm la masă. De asemenea, am putea purta o bijuterie cu o semnificație pentru noi, pentru cea care o poartă, o bijuterie care ne caracterizează. Un anumit simbol, pentru că bijuteriile în designul lor încorporează de cele mai multe ori simboluri. Sau poate și care are o valoare emoțională. O valoare emoțională, acestea fiind primele dintre cele care m-am referit. Bijuterii cu valoare emoțională, bijuterii cu o simbolistică puternică, sau pur și simplu ne putem raporta la ținută, astfel încât să o asortăm. Deși bijuteria, în general, este un accent. Ea completează vestimentația și mai mult decât atât, a spune că bijuteria complimentează o frumusețe care deja se află acolo, o frumusețe a femeii. În general, de Crăciun, dacă ne referim la Crăciun, putem purta bijuterii, pentru că se poartă acum, bijuteriile cu emailuri. O bijuterie cu accente de culoare roșie sau de culoare verde, acestea fiind culorile clasice pentru această sărbătoare. Verdele simbolizează viața, perenitatea, în timp ce roșul este asociat din punct de vedere spiritual, deci putem spune și chiar și religios, cu sângele Mântuitorului, sau cu, deși originea acestei culori legată de Crăciun vine încă din epoca romană, atunci când se folosea ilexul, vâscul roșu, în sărbătorile păgâne. Uite, de exemplu, eu am o rochiță verde astăzi. Mi-am accesorizat bine cerceii aceștia pentru că suntem în a doua zi de Crăciun, totuși, nu? A spune că e accesorizat într-un mod ideal. Ai o rochiță verde, cercei, după cum văd, din agat carneol, o culoare roșie, de practic ai combinat efectiv, în mod fericit, cele două culori leitmotiv ale sărbătorii. Mulțumesc! Dacă am vrea să dăruim, pentru că încă putem face cadouri în această perioadă, dacă am vrea să dăruim bijuterii celor dragi, de ce anume ar trebui să ținem cont? Ar trebui să ținem cont de persoana care oferim această bijuterie. Nu rețin exact cine a spus asta, dar cred că Audrey Hepburn, că dacă vrei să afli ce fel de femeie ești, uite-te ce cercei ai primit. Referindu-se, evident, la un cadou. Cadoul nu trebuie să fie neapărat valoros, adică o bijuterie valoroasă. Bijuteria trebuie să arate prin designul său sau prin elementele componente, piatră, material, atât aprecierea pe care o are bărbatul față de acea femeie, cât și faptul că o cunoaște. În speță, bărbatul trebuie să ofere femeii o bijuterie care o caracterizează, arătând faptul că o cunoaște și că astfel o și prețuiește. Dar ca femei, dacă dorim să facem un cadou soțului, iubitului, ce am putea dărui? În materie de bijuterii. În materie de bijuterii. În materie de bijuterii, la bărbați nu avem o are chiar atât de largă de selecție, dar ca bijuterii clasice pentru bărbați sunt butonii,
Ceasul este considerat o bijuterie, deși eu spune că este o bijuterie tehnică mai mult decât o bijuterie glamour. La bărbați, iarăși, s-ar putea selecta, se poartă pini, le putem spune broșe, dar sunt pini, nu neapărat de cravată, sunt pini de rever. Se poartă brățări, amulete, talismane, sunt din ce în ce mai purtate de către bărbați. Mai mult decât în anii trecuți, acum avem și materie de bijuterii bărbătești, totuși o arie mai mare, pentru că bărbații au început să poarte din ce în ce mai multe. Deschiși, într-adevăr, da, poartă bijuterii. În materie de pietre, și bărbații poartă mai nou bijuterii cu pietre. A spune că singura piatră sau gemă care a rămas caracteristică femeilor și pe care bărbații nu au purtat-o, nu diamantul, pentru că bărbații poartă diamante, inele cu diamante, a rămas perla. Perla este, în esență, și rămâne o gemă caracteristică femeilor, pe care bărbații încă nu au abordat-o și sper să rămână așa, pentru că perla aparține femeii. Da, spuneai de pietre. Chiar mă pregăteam înainte să spui lucrul acesta, că sunt pietre speciale pentru femei și pietre speciale pentru bărbați. Însă am aflat că... N-aș spune că sunt pietre speciale pentru bărbați sau pentru femei. În piatră putem regăsi atât o semnificație, raportând la culoarea pietrei, dar și o atracție deosebită, pentru că, așa cum probabil știți, pietrele se pot selecta în funcție de zodii sau efectiv de atracția pe care o ai spre o anumită piatră naturală, pentru că, așa cum se știe, pietrele transmit și magazinează energii și nu întâmplător de multe ori rezonăm cu o anumită piatră și nu dăm seama de ce. Rezonăm fix cu acea piatră. Tot despre energie este vorba și aici. Da, întotdeauna. Diamantele sunt portate și de către bărbați, deși am înțeles că te miră acest aspect. Am avut ocazia să vindem inele cu diamant soliter pentru bărbați, deci diamantul nu mai este o piatră. Este adevărat că eu am asociat diamantul cu inelul clasic pe care îl oferă bărbatul femeii atunci când o cere în căsătorie. De aici da. Și remarca soliter. Clasicul inel de logodnă, da? Exact. Care nu mai este neapărat un soliter, pentru că au apărut și nu de puțin timp, sunt inelele cu 2 diamante, care semnifică tot dragostea și atașamentul, inelele, așa zis, toit moi, care iarăși pot fi inele de logodnă. Dar, într-adevăr, Crăciunul este o sărbătoare prielnică pentru a face o declarație de dragoste sau o cerere în căsătorie. Eu însumi cred că, da, mi-am cerut actuala soție, am făcut cererea de Crăciun. Da. Nu foarte original, ce-i drept. Bine, cum colecționați numai bijuterii cu poveste, probabil ați simțit și nevoia să creați din nou o poveste cu cererea în căsătorie. Da, toate bijuteriile, am putea spune, aproape toate, sunt bijuterii de poveste. Valoarea unei bijuterii, așa cum spuneam, în accepțiunea mea, vine din simbolistica și pe care ea o are în design sau efectiv din momentul în care a fost dăruită. Atunci se creează povestea bijuteriei. Povestea bijuteriei o creează și orfevrul, pentru că atât prin talentul său, dar și prin elementele simbolice pe care le încorporează în designul bijuteriei, el deja transmite o poveste. De aceea, fără a dori să fac reclamă bijuteriilor pe care le vinde noi, bijuterii cu poveste sau bijuterii, noi le spunem, memorabile, cele mai expresive în acest punct de vedere bijuterii sunt bijuteriile de epocă victoriană, care după aceea au fost și reproduse. Toate bijuteriile de epocă victoriană spuneau o poveste. Exista în epoca victoriană un limbaj al florilor. Fiecare floare însemna ceva. Un buchet compus din anumite flori transmitea un mesaj. În fapt, era și nepoliticos în acea perioadă ca un bărbat să facă o declarație deschisă de dragoste unei femei. Mai întâi oferea un buchet de flori, în compoziția care integra anumite flori care spuneau o poveste sau declarau dragoste, sentimentele acestuia. Florile, culoarea lor,
Florile, Numărul, presupun. culoarea, numărul, dar mai ales, efectiv, exista un dicționar al florilor și, efectiv, puteai compune mesaje complexe din flori. Dicționar pe care, mă rog, circula în epocă și toată lumea știa ce înseamnă o anumită floare. Acum și în epoca, mă rog, și în contemporan se păstrează semnificația anumitor flori, adică cunoaștem ce înseamnă trandafirul roșu, cunoaștem ce înseamnă trandafirul galben, ce semnifică un crin, o cală, dar în epoca victoriană acest limbaj era mult, mult mai complex. Într-adevăr. Mai romantic. Da. Și mult mai romantic. Și cred că ține foarte mult de cât de mare impact ne dorim să aibă acel impact, acel cadou pe care îl oferim. În felul acesta ne putem documenta, afla ce anume îi place, către ce este orientat și așa ne este mai ușor să găsim un cadou, nu? Când ești la început de relație, trebuie să te documentezi. Când ai avansat în relație, ai niște ani de căsătorie, se presupune că și s-ar trebui să știi și nu mai ai nicio scuză. Bijuteriile cu poveste sau simbolice nu sunt neapărat bijuterii vechi sau bijuterii de epocă. Și bijuteria contemporană transmite o poveste într-o formă reinterpretată, dar ea transmite aceeași poveste. Bijuteriile nu se demodează, spre deosebire de haine. Da. Dar, în schimb, bijuteriile antice sunt și unicate, nu? În mare parte, da. Referindu-ne la bijuterii în categorie antics, deci antice, nu ne raportăm la bijuterii din antichitatea, mă rog, din antichitate în sensul clasic, istoric, al vechimii. Bijuteria antică este considerată o bijuterie cu o vechime de circa 100 de ani. O bijuterie cu o vechime de 50 de ani este vintage, o bijuterie cu o vechime mai mică de 50 de ani, să zicem 30 de ani, și deja o bijuterie retro. Însă, pe piață, bijuterie vintage înseamnă o bijuterie clasic purtată acum 10 ani de zile, deja este considerată vintage. În sens strict, însă nu. Bijuteria antic este o bijuterie unicat în măsura în care ea a fost manufacturată acum circa 100 de ani, când nu a apăruse sau când nu se implementase producția în serie. Dar o bijuterie la fel de valoroasă este o bijuterie realizată în serie mică. Adică o bijuterie care a fost realizată probabil acum 80 de ani nu este neapărat o bijuterie unicată. Noi fiind specializați în bijuterii, vintage și antics, putem recunoaște dacă o bijuterie este antic sau este reprodusă în serie mică. Într-adevăr, cea mai valoroasă ar putea fi o bijuterie manufactură unicat, iar valoarea ei iarăși rezidă din calitatea bijuteriei, materiale și simbolistică. Da. Pentru că dacă nu te regăsești în acea bijuterie, nu este la fel de valoroasă pentru tine. Există anumite condiții în care trebuie să păstrăm aceste bijuterii față de, nu știu, altele pe care le cumpărăm, curățarea lor, păstrarea lor, întreținerea. Nu sunt condiții speciale, pentru că dacă ne referim la o bijuterie de aur, argint, platină, condițiile sunt aceleași ca la o bijuterie modernă. Bijuteriile moderne, dacă ne referim la cele din argint, de câțiva ani buni, sunt bijuterii din argint tratat prin rodinare. Asta înseamnă că se adaugă un strat de rodiu, ceea ce conferă bijuteriei un lustru specific aurului alb și ea nu se patinează. Spre deosebire de bijuteria din argint nerodinat, care se patinează în mod natural. Eu aș spune că bijuteria din argint clasic nerodinat este o bijuterie mult mai frumoasă, pentru că acea patină care se adaugă în timp, care poate fi curăță sau nu, poate adăuga un accent cromatic care înfrumusețează bijuteria și nu invers. În funcție de modelul pe care îl În are. funcție de model. Sunt bijuterii vintage și bijuterii antics pe care dacă le curăți, practic le distrugi. Pentru că curățând acea patină și făcând bijuteria să arate ca nouă, e distrus, e înlăturat toată povestea. Sunt bijuterii care arată mult mai bine decât curățate. În practică acum se fabrică, pentru că e vorba de fabricare, se fac bijuterii în masă care sunt patinate artificial, cu niel sau prin oxidare efectiv și au un aspect antic. Însă acea patină niciodată nu va putea fi combinată de către un specialist sau un conosor cu o bijuterie veche, adică acea antichizare artificială. Care este cea mai cerută bijuterie?
Cea mai cerută bijuterie în această perioadă, sau tip de bijuterie, a spune, sunt cercei. Cerceii se vând cel mai bine, după care inele, după care coliere, brățări, dar în general cerceii. Și anul acesta am remarcat, pentru prima dată în ultimii, să spunem, 10 ani, s-au vândut foarte, foarte bine broșele. În anii trecuți se vindeau broșele, dar nu aveau o pondere atât de mare în totalul vânzărilor. Poate și pentru că am avut niște broșe deosebite, dar în general broșele, până acum câțiva ani am văzut că tinerii sau tinerile colecționare se ferau a cumpăra broși, aceste accesorii fiind asociate cu o bijuterie pentru femei mai în vârstă. Categorie de vârstă, da. Categorie de vârstă, însă moda bijuteriilor vintage a revenit, pentru că a mai fost această modă, a revenit și a spune că acum are cea mai mare amploare. Sunt fel de superstiții, că acum urmează Revelionul, printre care să purtăm și ceva valoros la noi, să ne prindă în noul an cu ceva de valoare, să ne meargă bine. Ce ne recomanzi pentru seara de Revelion, fie că suntem femei, fie că suntem bărbați? Pentru seara de Revelion, dacă ținem să purtăm ceva valoros, bineînțeles vom alege cea mai valoroasă bijuterie din colecție. Acum am putea ști doar noi că este valoroasă, sau este o bijuterie statement sau de afirmare a statutului social, pentru că sunt astfel de bijuterii care nu excelează neapărat prin design, dar să spunem diamantul sau smaraldul sau rubinul este foarte mare și atunci știe toată lumea că este o bijuterie scumpă. Eu aș merge tot pe ideea că o bijuterie valoroasă este acea bijuterie care este valoroasă pentru tine, care te caracterizează și care te îmbracă, pentru că bijuteria te îmbracă asemenea hainei. Ține și de simțul estetic al fiecăruia dintre noi? Ține foarte mult de simțul estetic. A spune cu regret că observ foarte multe femei care poartă bijuterii ce nu li se potrivesc, urmărind tendințe, poartă bijuterii care nu li se potrivesc și nu le caracterizează, nu li se potrivesc pentru că bijuteria trebuie asortată sau trebuie potrivită și cu fizionomia, cu vârsta. De aceea n-aș spune că o femeie trebuie să aleagă o bijuterie în funcție de tendințe, ci în funcție de ceea ce o caracterizează, o bijuterie care o face să se simtă bine purtând-o și o bijuterie care are o semnificație pentru ea. Sunt persoane care nu cred în zodii, în pietre, în energii. Există totuși o legătură între ceea ce spuneai tu? Da, nici eu nu sunt genul care să cred neapărat în zodii, dar uitându-mă, de exemplu, în ceea ce spun în proprietățile metafizice ale pietrelor care sunt asociate zodiei mele, am descoperit, pentru că eram foarte reticent la început, că într-adevăr acelea sunt pietrele cu care eu rezonez, față de care am efectiv o atracție. Și atunci n-a spune neapărat să crezi în zodii, ci trebuie efectiv, când pui mâna pe o anumită piatră, să rezonezi. Simți ceva, rezonezi cu ea. Cam acestea ar fi criteriile pe care am putea face ca doar am alege bijuteriile. Da. Dar dacă nu avem nici cea mai vagă idee, pentru Crăciun nu putem da greș dacă alegem o bijuterie cu perle. Da. Pentru că perlele sunt potrivite evenimentelor festive, orice femeie trebuie să aibă în colecție bijuterii cu perle sau o bijuterie cu perle, indiferent că acestea sunt albe, sunt perle negre, sunt perle baroc sau sunt perle man-made, pentru că sunt perle... Ar fi bijuteria care se potrivește la aproape orice ținută? Sau și oricărei personalități. Perla se potrivește oricărei personalități, oricărei ținute festive. Deci nu putem da greș cu perle. Mie, de exemplu, seara, la evenimente, îmi place să port cercei mari. Deci eu consider că o ținută, mai ales dacă este mai simplă sau dacă sunt îmbrăcată în negru, trebuie neapărat accesorizat cu ceva mai mare la urechi. Cercei antic, cum erau?
Mici, mari? Cercei antic erau și mici și mari, depinde acum la ce epocă ne referim, pentru că avem în categoria antic intră bijuterii de la epocă victoriană, Art Nouveau, Art Deco, deci practic avem o evoluție în timp de circa, aici vorbim de 100 de ani. Bijuteriile victoriene, cercei victorieni la început erau cercei de dimensiuni mari. Ulterior, cercei Art Nouveau nu erau neapărat mari, dar aveau totuși, nu ca bijuteriile contemporane, asta e ideea. Adică cercei pe care văd că îi portați acum și care știu că sunt foarte la modă, nu o să le regăsim niciodată în epocă, mă refer la bijuteriile europene. Acest tip de bijuterii statement, deci cercei creole, de dimensiuni atât de mari, îi găsim la bijuteriile tribale, etnice și tribale, Asia și Africa, acolo putem regăsi astfel de piese de cercei statement pe care de atunci când îi aducem în contemporan, pentru că am putut astfel de bijuterii, se vând imediat pentru că moda bijuteriilor, cerciilor mari sau foarte mari, oversized, este acum, să zic, ultimul trend. Ne-am tot întâlnit pe la diverse evenimente și trebuie să remarc că printre toți bărbații, tu ești cel care poartă cel mai des bijuterii, poate și prin prisma faptului că te ocupi cu așa ceva. Ce ne poți spune despre bijuteriile pe care le ai în seara aceasta pe tine? Povestește-ne câte ceva despre ele. Nu am foarte multe bijuterii. Am verigheta, evident, și am un inel pe care aș vrea să-l arăt. Aș vrea să văd designul lui și dacă v-aș întreba ce vârstă are acest inel, probabil că mi-a spune că este un inel modern. Acest inel are circa 100 de ani și iată designul poate fi interpretat ca fiind unul contemporan. Este un inel Skonvirke se numește stilul, este art and craftul scandinav din perioada 1910-1920. Am avut ocazia și oricine dorește poate avea ocazia să exploreze această lume a bijuteriei și a designului și va observa că orice tendință în design a pornit de la bijuterie. Vorbim despre design industrial sau design de haine, prima dată regăsim în bijuterie și apoi în celelalte manifestări. Acest inel pentru perioada lui poate părea că era un inel cu un design avantgardist, dar nu în țările scandinave, designerii scandinavi sunt pionieri ai modernismului în materie de bijuterii. Era deja în anii 20, era un design clasic. Ții cont de evenimentul la care mergi atunci când ți accesorizezi ținuta sau iei ce-ți place ție și cu ce te simți? În materie de bijuterii. Deși, vând bijuterii, n-a spune că dețin foarte multe bijuterii. Dețin foarte multe bijuterii pe care nu le port. Pentru că nu mi se potrivesc. Îmi plac, dar nu mi se potrivesc. De aceea spuneam că ca o colecție personală, pur și simplu. O colecție personală, nu l-aș purta pentru că îmi dau seama că nu mi se potrivesc, dar le recunosc frumusețea și valoarea. Mi-aș fi dorit astăzi să am la vestă, dar am luat altă vestă, un pin care cred că s-ar fi potrivit vestimențe de Crăciun, pentru că vorbeam de perle. Bărbații nu pot purta perle, este evident, este o gemă mult prea feminină. Dar am, de exemplu, un pin din argint care este decorat cu ceea ce se numesc perle de căprioară. Practic sunt dinții de căprioară care sunt extrași ca trofee vânătorești, incorporați într-o bijuterie, a spune unisex. Deci, iată, o formă de a purta perlele. Arată ca niște perle, dar nu sunt perle și ar spune că pot fi bijuterii masculine, deși acest gen de bijuterii cu perle de căprioară erau oferite de către bărbați femeilor. Bărbatul vânător oferea acest tip de perle de căprioară femeii incorporate într-o bijuterie.
Dar ea se poartă acum și de către bărbați. Noi îți mulțumim pentru toate aceste sfaturi Și eu vă mulțumesc. promitem sau Cu măcar invitație. încercăm să ținem cont de ele pentru seara de Revelion, chiar dacă o vom face acasă împreună cu cei dragi. Sărbători fericite și îți mulțumim pentru participare! Mulțumesc, asemenea, sărbători fericite!